prieteni, am pentru voi un pachet de la PC Garage care include două huse pentru un iPhone 4S care sunt compatibile și cu iPhone 4. Aceste huse le-am comandat în urmă cu 2 zile de pe PC Garage și ieri mi-a fost acceptată comanda și astăzi a fost trimisă prin fan curier. Să vă prezint pachetul. Pachetul este foarte mic. Aici avem chitanța fan curier, da, se vede, certificat de garanție, da, și aici avem cele două huse. Dăm cutia la o parte să vă prezint husele. Aceasta este husa Signet Tactile Easy Grip Case for iPhone, mai precis iPhone 4, 4S. Scrie și aici. O să facem mai încolo puțin. Și am aici o husă tip flip case for iPhone, carbon flip system iPhone 4 TNB, cu loc de card pe spate, cum vedem. Da. Să desfacem cutiile. O desfacem mai greu. Da. Uitați husa, fața, spatele, cum vă ziceam, are spate carbon, uitați cât de frumoasă este. Și aici are loc de card, care se vede că este și un card din carton. Nu avem ce face cu el. Ce este locul de card. Desfacem husa. Uitați și husa. Nu știu cât de rezistentă este. Nu a costat chiar foarte mult. 32 de lei. Da, este cât de cât bunicică. Frumușică mă refer, nu chiar bună, că nu se știe. Îl dăm la o parte. Și aceasta este o husa pentru spate, Tactile Easy Grip la Signet, care include și screen protector. Da, foarte bine. La prețul de 6 lei, 5,70 lei, eu cred că este foarte bine. Vreau să vedem de unde o să facem. Da, aici cred. Da, de aici. Așa. Uitați. Aici avem husa. Nu vrea să iasă de niciun chip. Haide. Așa. Am scos husa. Aici avem folia cu un squeegee și o cârpă intitulată Signet. Aici este folia. Așa. Câteva instrucțiuni de aplicare foliei. Da? Și un carton. Aceasta este husa. Aici avem, se scrie Signet și site-ul. Focalizează camera. Gata. www.signet.com. Da, este așa, este cauciucată mai mult pe spate. Dacă dau așa cu înapoi, se simte cauciucaș. Este foarte frumos, chiar, da, chiar frumos. La prețul de 5,70 lei, ce mai bine. Da. Dăm la o parte. Vă prezentăm și folia. Așa. Și hus. Vă mulțumesc pentru vizionare. O zi bună!